Hei, salutare tuturor și bine am găsit la o nouă serie pe acest canal. Și aceasta este de Traffic Rider. Am văzut că este un joc destul de distractiv și da, m-am gândit să încep și o serie. Și am văzut această serie la Gabi. E un prieten de-al meu. Și da, hai să începem. Da, hai să vă explic despre ce este vorba. Păi, tu ești un motociclist în care trebuie să te duci la acolo, la descere. Și dacă ți se duce timpul, nu o să mai poți să treci. Și poți să te lovești, deci dacă te lovești, o să-ți cadă mult din timp. Bun. Da, mi s-a dus timpul. Deși stat un pic. Am puțin pe pauză. Accelerare. Normal. Manual, să zic și eu, normal. Fiindcă așa îmi place mie. Îmi place pe manual. Ok. Mai avem timp. Haide, haide. Haide, hai că pot. Hai că pot. Hai. Nu! Bă! O secundă, bă, dacă mai avem și eu. Hai să dăm iarăși. Să continuăm. Și lăsați un like dacă vă place această serie și vreți să o continui în continuare. Îmi face cât mai multe episoade. Da, nu, iară. Nu, haide, hai că pot. Hai, oh, doamne, am bani. Hai cam. Așa, bun. Avem și viteză. Nu o să ne lovim. Deoarece noi suntem experți bine și chiar așa. Da, știm destul de bine, văd că avem și destul timp. Hai că o putea să câștig. Haide, haide, huu! Să ne îndeplinit, ok. Suntem la nivelul 4. Am mai jucat puțin. Off camera. Ok. Hai să vedem cam ce curs o să ne dea. De fapt nu e o cursă. Ce șmecher. Arată. Ok, ajungi la linia de sosire la timp. Hai să vedem. Oh my god. Ok. Poate o să ajungem, că avem destul timp. Cum să ajungi, nu știu câți kilometri în câteva secunde? Da. Asta a fost dureros, am zburat ceva. Și abia cred că nu o să ajungem. Nope, nu o să ajungem. Nu, am dat bani. Dar doar atâta. Nu, nu o să ajung. Da, ok. Vreau să vă știu dacă putem să ne luăm o motocicletă, deși nu cred. Ok. Ok.
n-am să cumpărăm și pe asta, dar am luat pe asta. Bă, mi se pare mai șmecheră asta, sincer. Față de asta, dar cred că e mai bună. Și nu putem să ne dăm un upgrade. Să jucăm liber, nu, continui. Iar n-ai să... Dar nu pot. Pot doar aici. Ok. Dacă cred că sunt pe liber aici. Nu cred că câștig bani sau ceva. Să încercăm totuși. Dacă am început... bă. No record pe bună? No record. Adică, în fine. Aici ce-o fi? Ziua 1, ziua 2, ziua 3, ziua 4, în ziua și după. Da, în fine. Să încercăm. Da, pe ăsta. Nu. Aici. Ok. Și să vedem ce se întâmplă. Deși nu cred că vom trece, mai fac doar o încercare și cred că vom încheia episodul aici. Misiune a lungit la timpul de sosire. Ok. Să încercăm să băgăm viteză fără să ne lovim, că cam aceasta ar fi cea mai eficientă metodalitate. Și... Wow! Măcar am prins secundele, deși tot nu cred că o să... O să încercăm să folosim și frâna. Și aceea este destul de bună. Oh my god, lag. Nu știu ce a fost aia. A fost de la joc. Nu. Haide. Super. Păi, cam atât episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like. Like-ul contează. Dar la vreo 3 like-uri facem următorul episod. Pe data viitoare.